Vă salut, oameni buni, sunt Daniel. N-am mai postat de ceva timp pentru că sunt implicat în foarte multe proiecte pe care o să vi le prezint și dumneavoastră atunci când o să fie momentul. Vorbim despre tăierile în verde. Nu vroiam să fac un clip despre așa ceva, dar am văzut atât de multe clipuri cu oameni meseriași, să zic, că ultimul timp cred că au început să creadă și ei că sunt meseriași, pentru că sunt mulți dintre dumneavoastră care nu știți și nu să nu credeți că subestimez pe cineva, dar mulți oameni care nu au informațiile acestea și pur și simplu poate nu le-au trebuit aceste informații, apreciază când vede un om cu o foarfecă și coafează acolo un po. Oameni buni, haideți să lămurim puțin lucrurile și să vă spun ce ar trebui dumneavoastră să știți când vreți să vă tăiați, să vă curățați un pom în verde, să-l tăiați în verde sau să interveniți la un trandafir, la un tuia, la un mur fără spin, la o viță de vie. Sunt mai multe lucruri care se fac în luni diferite. Pentru că spunea cineva, zice, doamne, încep tăierile în verde, ne apucăm și tăiem cireși, vișini, caiși, piersi și prun pe acolo, mergi și alți zarzări. Mai oameni. În general, pomii se curăță în verde, se taie în verde după ce au fructificat. Ați cules cireșele, automat mai sunt crengi rupte, mai sunt crengi afectate de boli, mai sunt crengi care s-au degarnisit, pentru că ați văzut când culegem cireșele, acel buchet format se rupe cu totul. Și noi trebuie să renunțăm la părțile crescute masiv, renunțăm la un sfert până la jumătate, de multe ori chiar și mai mult, pentru a facilita creșterea altor lăstari, altor zone care vor fructifica în anul următor. Dar se poate interveni în verde, de exemplu, la cireși și la vișini, pentru că de ei vorbim acum, și înainte, pentru a elimina anumiți lăstari care umbresc absolut tot ce rodește acolo. Dar mare atenție, nu tăiați la inel, adică nu tăiați exact de la baza ramurii, pentru că acolo veți forma o rană și chiar dacă în această perioadă pomii se refac mult mai ușor, să știți că indicat, mai ales la sâmburoase, este să tăiați la cep. Adică lăsați părți, deci unde e ramura mamă și a plecat lăstarul, nu tăiați exact de la bază. Lăsați un 10 cm sau un 5 cm, un cep scurt sau un lung, pentru că mai repede renunțați la acea bucată de ramură dacă se îmbolnăvește decât la ramura mamă. Poate să fie o șarpantă sau o ramură importantă din scheletul pomului. Ați recoltat, îl tăiați în verde, îi provocați niște creșteri masive care anul următor se transforme în buchețele care o să rodească și nu numai, plus că este o completare a curățatului în uscat și îi refaceți părți din coroană, pentru că nu totdeauna pomul crește exact cum doriți dumneavoastră și dacă într-o parte nu aveți creștere și aveți ca un gol, eu vorbesc ca să înțeleagă omul, că așa este și mai bine și mai normal, automat trebuie să vedeți cum aduceți o ramură acolo, pentru că mulți dintre noi vrem să avem și aspect la pom, nu numai fructe. Trebuie să avem și aspect, bineînțeles și fructele, că din acest motiv mulți dintre noi plantăm pomii fructiferi. Deci mare atenție, plus că cireșul și vișinul sunt atât de sensibili la boli încât nici nu vă imaginați. Câți dintre dumneavoastră ați plantat cireși și nu s-au prins? Câți dintre dumneavoastră aveți cireși și pur și simplu a apărut așa, nu s-au mai dezvoltat cireșele, frunzele s-au uscat pe vârfuri și a murit? Vedeți, aici este problema, așa că atenție mare când interveniți în verde, cireși, vișini. Trecem la cais, piersic, nectarin. La fel, se fac intervenții și înainte de a culege fructele, dar și după. Indicat este să facem mai mult după, pentru că tăiatul acesta, curățatul pomilor în verde, afectează direct fructul. În bine sau în rău. În bine, în momentul când știm ce avem de făcut, eliminăm anumite ramuri care pur și simplu consumă resursele pomului degeaba. Ramuri care împiedică soarele să ajungă în interiorul coroanei și să usuce părțile umede, pentru că aici este problema. Din cauza umidității, pomii își transmit bolile de la unul la celălalt și formează așa mai multe ciuperci, mai multe boli, chiar și dăunătorii apar mult mai ușor. Deci trebuie să eliminăm anumite părți din interiorul coroanei și să facem lumină acolo și fructele se vor dezvolta mult mai bine. Plus că anumite tăieri pe care le vom face noi la această categorie, piersic, cais, nectarin, spunem, sunt tăieri
care vor ajuta pomul ca anul următor să tăiem mai puțin din el în primăvară pentru a nu facilita îmbolnăvirea lui pe parcursul anului și, în ultimul rând, a crea zone unde anul următor o să apară rod. Deci mare atenție și la această categorie, categoria sâmburoaselor, că aici despre această categorie este vorba. Plus că trebuie să fim foarte atenți. Anumite ramuri nu sunt dezvoltate suficient când vorbim de măr, când vorbim de păr, când vorbim de gutui, când vorbim de, eu știu, ce mai avem noi plantat prin gospodărie. Pentru că ramurile nefiind dezvoltate și noi mergem și tăiem, pur și simplu am paralizat toată zona. Așa că la măr este indicat să intervenim puțin mai târziu decât în lunile mai-iunie, cum am văzut că prezentau alții. La prun vrei să tai tu ceva la prun, decât ce crește vertical pe părțile coroanei, deci acei lacomi. Mare atenție, tratamente după orice intervenție, cuprice. Dați-i pe el acolo să-l îmbăiați bine, pentru că doar așa împiedicați bolile să se localizeze exact în zonele unde ați intervenit dumneavoastră, adică zonele, exact cum vă spuneam, care afectează dezvoltarea fructelor, zonele care automat trebuie să ajustate pentru a crea nu a crea, hai să nu zicem așa, că nu este bine, a provoca niște creșteri, a genera niște creșteri. Deci acolo sunt niște probleme care le rezolvăm doar prin tratamente și cu mare atenție, Aceste lucruri nu le facem după ureche, că a spus X, că domnule trebuie să iau lăstarul ăsta și să-l ciupesc la 4-5 frunzulițe, că de acolo vor da. Aici mai sunt și multe povești. Pentru că știți ce se întâmplă? Trăim, nu știu, facem o meserie, mai bine spus, 10 ani, 15, 20 de ani și tot nu le știm pe toate. Da, păi la așa ceva. Deci când vorbim de sâmburoase, v-am spus, la semințoase, aveți mare grijă, la măr, la păr, la gutui. Sunt prezente bolile care pur și simplu au luat razna în ultimul timp și plus că au prins și o imunitate foarte puternică, adică nu-și mai fac efect tratamentele. Când vorbim de sâmburoase, spunem monilioza, se usucă vârfurile, fructele încep să putrezească, se stafidez, se prind unele de altele și acolo e belea mare. Când vorbim de semințoase, vorbim de focul bacterian. Ați văzut la gutui? Părți care se înnegresc. Neapărat am tăiat, am ars. Nu lăsăm în livadă că se transmite foarte ușor. Deci gutuiul și părul e afectat, nebunie mare cu focul bacterian. Și chiar și la măr, dar la măr mai puțin. La măr apar acele fenomene de făinare. Vedeți că anumite părți din vârfurile, partea terminală a lăstarilor, încep să prindă așa o culoare albicioasă. La fel, tăiem. Deci asta este ideea. Tăiem și eliminăm, fie la sâmburoase, fie la sămințoase, tot ce înseamnă părți bolnave. Vizibil. Tot ce înseamnă părți bolnave în viitor apropiat. La fel, vedem că are o problemă, eliminăm. Tot ce împiedică soarele să intre în coroana pomului și să ne facă lumina acolo pe centru și să ajutăm fructele să dezvolte, pentru că aici este marea problemă, fructele au nevoie și chiar și pomul de lumină. Noi, prin aceste tăieri, într-adevăr, forțăm și pomii să intre pe rod mai repede, pentru că nu intervenim doar la pomii care rodesc, intervenim și la pomii care nu au rodit, care sunt în vegetație, eliminăm puțin primul an, lăsăm să ajute și să înrădăcineze bine, dar și acolo, în primul an, dacă avem niște creșteri foarte mari, de, eu știu, 60, 70, 80 de centimetri, renunțăm la 3 sferturi, lăsăm mai puțin, pentru că atunci forțăm rădăcina și pomul o să se usuce. La fructe putem să facem, într-adevăr, o normare, adică să eliminăm din părțile care au fructificat abundent. Acest lucru se datorează faptului că nu am făcut tăierea cum trebuie, adică toate se leagă una de alta. Plus că neapărat trebuie găsit un echilibru între partea care rodește și partea care este verde, partea vegetativă. Pentru că dacă vom dezechilibra acest lucru, pomul se usucă, fructele încep să cadă și nu mai este bine. Deci mare, mare atenție. Dacă vreți neapărat să intrăm în detalii din astea amănunțite, putem intra și în detalii amănunțite. Adică eu vă pot explica simplu.
Lăstarii care vedeți pe o ramură că sunt concurență, adică sunt crescuți unul lângă celălalt, automat, unul într-un cep scurt, unul într-un cep lung. Niciodată nu lăsăm doi lăstari pe o ramură și lista continuă, dar acest lucru ar trebui să-l vedeți exact pe tăiere eu, aici decât vă explic. O să urmeze și alte clipuri pe fiecare pom în parte. Deci aici am vorbit de pomii fructiferi, vorbind de semințoase și sâmburoase. La vița de vie la fel. Am făcut câteva clipuri și le-am postat. Plivitul lăstarilor. Sunt lăstari sterili, lăstari care nu rodesc, lăstari care consumă degeaba, aceia trebuie să eliminați. Fie între noduri, fie la inel. Dar eu de obicei să nu risc îmbolnăvirea anumitor părți, las acolo o bucată și am tăiat. Exact acest lucru, că am uitat, vedeți, am mai uit și eu că sunt om, nu sunt robot. Și la pomii fructiferi cresc anumiți lăstari de undeva mai de la bază. Acei lăstari trebuie să eliminați. Decât în zona unde dumneavoastră vreți să aveți coroană, acolo lăsați să crească. Restul eliminați absolut tot după tulpină. Același lucru face și la vița de vie. Tot ce înseamnă acei lăstari micuți care vedeți pe jos pe bază, dați-i jos, că ei vor consuma degeaba. Strugurii or să fie mici, or să fie acri, pentru că este multă umbră acolo peste ei, bolile vin sigur 100% și nu este în regulă. Trandafirii, încerc să spicuiesc de fiecare câte puțin, dar în secțiunea comentarii puteți să mă întrebați, că poate ați observat, răspund la toată lumea. La trandafirii, v-au înflorit trandafirii, frumos, sunt super, i-ați scăpat de afide cu acele soluții mai empirice, să spunem, care le-am recomandat oamenilor. Au înflorit, vreți să vă înflorească din nou, luați forfecuța, la fel, aveți grijă la dezinfectarea ei periodică cu un alcool, dați cu un alcool, dar nu foarte mult, nu faceți risipă. Și tăiați un 10 cm de unde a înflorit, de la bobocul care s-a scuturat în jos. Ați tăiat și o să vedeți cât de repede or să înflorească din nou. Plus că părțile bolnave al trandafirilor și nu numai, acele părți afectate încep să îngălbenească, să păteze, să se înnegrească, sunt părți bolnave. Și acolo sunt recomandate anumite tratamente, ar dura mult timpul. Deci eliminați tot. Vorbim de tuia. Sunt intervenții în această perioadă, urmate la fel de tratamente. Sunt ramuri care s-au rupt. Sunt ramuri care, din cauza neatenției, să spunem noi, au crescut suprapuse și au ceva de acest gen. Sau așa să vă vedeți mai bine. Prin frecare se va forma o rană. Tuia este unul dintre arbuștii cei mai sensibili la bolile fungice. Și la absolut tot ce înseamnă boală la această perioadă. Deci eliminăm o rămurică, îi dăm cu puțin mastic dacă este groasă, dacă nu îi dăm cu un cupric și ei și toate sunt bune și frumoase și tuia o să fie la fel de verde cum o vreți dumneavoastră. Puți aveți grijă mare de apă, chiar și la pomi și la tuia și tot ce aveți dumneavoastră prin curte, pentru că apa face și bine, dar face și rău. Deci mare atenție cât se pune la fiecare, mai bine, mai des și mai puțin decât mult și rar. Acum v-am spus despre acestea, ce a mai rămas? Murul fără spini, la fel, am făcut niște clipuri, le-am postat, nu mai rețin. Sunt creșterile acelea anticipate de lăstari care nu vor rodi în acest an, dar nici nu ne trebuie pentru anul în curs ca să încarce coroana murului fără spini. La fel, trebuie să tăiați, dar undeva până luna iulie, nu acum, că acum murul fără spini este în floare și când este în floare evităm ca în orice intervenție, fie că vorbim de pom, de mur, de vie și tot ce avem noi prin curte. Deci, oameni buni, într-o concluzie, vreți să interveniți în verde la tot ce v-am explicat eu? Documentați-vă. Fiți atenți, ascultați bine această vorbă, ascultați pe toată lumea, fiți atenți doar la unii și deciziile le luați dumneavoastră. Nu mai continui, cred că am spus tot. Vă urez succes în activitățile dumneavoastră zilnice în gospodărie și vă doresc numai bine. Forfecuța, am vrut să vă arăt câteva tăieri, dar m-am răzgândit, așa că urmăriți clipurile celelalte și o să vedeți mai multe. Stimă multă vă doresc!